Salutare tuturor și bine v-am regăsit, dragilor! Suntem în 8 martie, la mulți ani tuturor femeilor, multă sănătate și să avem cu toate parte numai de bucurii. Iată că am protejat, după cum am spus data trecută, toată salata pe care am plantat-o, toate răsadurile, pentru că se anunță o perioadă foarte friguroasă și nu vreau să fie afectat de temperaturile prea scăzute, mai ales că am transplantat-o recent. Așadar, am pus, după cum am spus, ce am avut la îndemână în momentul în care am făcut transplantarea și inițial am protejat cu niște căni, pentru că nu am avut, spre exemplu, păhărelele astea transparente, nu le-am avut în momentul în care am protejat răsadurile și le-am protejat cu niște căni. După care, în următoarea zi, am înlocuit acolo unde a fost necesar, pentru că este important în cursul zilei să primească lumină, desigur. Varianta cu căni și alte recipiente este valabilă doar în cursul nopții. Apoi am folosit niște pungi reciclate și ele și așa am lăsat în cursul zilei și voi lăsa și următoarele 3 zile, pentru că se anunță, după cum am spus, spre exemplu în dimineața asta minus 3 grade anunțate, dar e posibil să fie chiar mai temperaturi mai scăzute decât se preconizează și nu vreau să risc. Eu mi-am protejat toate răsadurile. Apoi, ce am mai făcut astăzi? Am mutat toate răsadurile din mini-tunel, pentru că, așa cum am spus, dacă se anunță temperaturi foarte scăzute, nu vreau să risc, ținând cont că nu erau prea multe aici în mini-tunel, le-am luat frumos și le-am dus sub lampă o parte și o parte le-am pus la geam. Vreo 3 zile le voi lăsa până când trece valul acesta de ger, după care le voi aduce, bineînțeles, iarăși în mini-tunel aici în seră, protejate cu mai multe folii grill, plus folia de seră, plus cu ce am mai venit noi, am venit și cu o pătură zilele trecute, pentru că totuși au fost temperaturi foarte scăzute. În partea cealaltă, tot la fel am pus salata. Inițial am protejat cu bucățile astea care au rămas când am făcut decuparea. Nu am avut atunci, la momentul respectiv, niște folii. Este un sac pe care l-am tăiat fâșii, sac menajer transparent, galben, și numai bun pentru a-mi proteja aici țevile, răsadurile pe care le-am plantat în țevi. Iar acum, ca să fiu eu și mai sigură, deși eu zic că totuși au o izolație destul de bună, dar dacă tot am aceste capace, ca să le numesc așa, și le-am la îndemână, nu rămâne altceva de făcut decât să le aplic peste folii, astfel încât să se păstreze aici o anumită căldură. Ziua, bineînțeles că voi îndepărta capacele și rămân doar foliile. 3 zile de ger se anunță în sud-estul țării, așa că eu îmi protejez tot ce e de protejat. E adevărat că aici în seară este, bineînțeles, mai cald decât afară, dar nu vreau să risc. Eu v-am mai spus, am folie grozavă de seră. Este folia asta groasă, Ginegar, de la Hecta, am mai amintit eu, dar dacă tot au fost atât de puține răsaduri, nu am avut rost să risc, pentru că poate că n-ar fi degerat la minus 3 grade afară. Aici în seră știu că e o diferență de 5 grade față de temperaturile de afară, deci aș fi avut aici 2 grade, dacă am avea afară minus 3, aici avem 2.
în seră, plus mini-tunelul care menține o temperatură mai ridicată decât în seră, deci cu siguranță nu ar fi fost afectate, dar n-ar fi degerat la -3 afară, dar cu siguranță ar fi fost stresate și nu e de dorit. Aici am o specie de termometru care inițial, acum câțiva ani, funcționa, acum, din păcate, nu mai merge. S-a stricat. În fine. Da, cam atât, dragilor, pentru ziua de astăzi. Mulțumesc mult pentru atenție încă o dată, la mulți ani tuturor femeilor, sănătate și numai bine. La revedere!